Dragilor, bun găsit! Am astăzi pentru voi o rețetă minunată de chifle pufoase cu lapte și unt. Sunt ca niște colăcei împletiți sau ca niște japoneze de pe vremuri. Aluatul se frământă foarte ușor, e fin și mătăsos, se modelează ușor, chiflele ies moi și pufoase, sunt potrivite la orice masă a zilei, cu orice ocazie, le puteți lua la pachet, le puteți împărți la biserică sau la cimitir sau colindătorilor. Din ingredientele de pe ecran vă ies 8 chifle mari ca ale mele sau 10 puțin mai micuțe. Câte vreți voi să faceți. Câteva cuvinte despre ingredientele principale. Folosim 550 de grame de făină de patiserie cu 3 nule. Dacă cumva aveți în casă făină pentru cozonac, e și mai bine, puteți să o folosiți. 300 de mililitri de lapte ar trebui să fie ușor călduți sau măcar la temperatura camerei, îl puteți băga pentru 30 de secunde la microunde și e numai bun. 50 de grame de unt, avem nevoie de unt foarte moale, nu îl topim, îl tăiem cu bulețe și avem grijă să fie foarte, foarte moale, fie îl scoateți cu 2-3 ore înainte din frigider, fie îl înmuiați un pic tot la microunde. Deasupra presărăm chiflele cu semințe de mac, de susan. Eu am și niște semințe de susan negru, au gust bun și arată foarte bine pe aluaturi. Eu am folosit ca de obicei drojdie uscată, 10 grame de drojdie din aceasta. Dacă aveți drojdie proaspătă, 25 de grame. Am cernut făina în vasul în care voi frământa. Dacă frământați la robot, o cerneți direct în vasul robotului. Am pus zahărul, drojdia. Am uitat să spun de sare, o cântărim 11 grame, este 2% din cantitatea de făină. La început, cu o spatulă amestecăm ingredientele uscate, apoi adăugăm cubulețele de unt dispersate în masa de făină. Dacă untul este foarte, foarte moale, va fi foarte ușor de încorporat. Îl ascundem puțin cu spatula prin făină. Apoi începem să turnăm laptele călduț. La început amestecăm doar cu spatula până când umezim toată făina. Apoi începem să frământăm cu mâna în castron. Cel puțin pentru mine, până la urmă, parcă tot mai simplu și mai bine este pe blatul de lucru. Dacă frământați la mână, e nevoie cam de 10 minute de muncă, dar aluatul e moale, foarte plăcut și se frământă ușor. Dacă frământați la robot, 5 minute sunt suficiente. Aluatul poate părea lipicios în primele 3 minute, dar să nu fiți tentați să mai adăugați făină. Veți vedea că pe măsură ce frământați își schimbă textura și la final va fi moale și neted. Pentru dospire ungem un castron cu ulei și punem aici aluatul frământat. Îl întoarcem puțin în castron ca să se îmbrace pe toate părțile într-o peliculă de ulei și să nu se usuce la dospit. Acoperim castronul și lăsăm aluatul să dospească până când își dublează volumul. Fie că îl lăsați la temperatura camerei, fie că aveți un cuptor cu program de dospire, cel mai bun indicator este dublarea volumului. Așa că poate dura 45 de minute, poate chiar și o oră, depinde de temperatura din cameră. După ce aluatul a dospit, îl punem pe blatul de lucru, îl frământăm puțin ca să scoatem din el gazele acumulate în dospire și îl împărțim în 8 bucăți egale. Modelăm cele 8 bucăți de aluat în formă de bilă și le lăsăm să se mai odihnească pe blatul de lucru încă 10 minute. Nu e dospire, este odihnă și are scopul de a relaxa rețeaua de gluten, astfel încât să putem modela ușor chiflele. Le acoperim cu un șervet și le lăsăm pe masă 10 minute. La început, fiecare bilă de aluat o întindem într-o coardă lungă cam de 15 cm. Le modelăm pe toate și le așezăm una lângă alta.
Apoi, în ordinea în care le-am modelat, adică prima coardă pe care am întins-o, o luăm și o întindem din nou la o lungime de 30-35 de centimetri. Facem un nod din coarda întinsă, dar un nod mai lejer, nu trebuie să fie foarte strâns. Apoi capătul liber, care este în partea de jos a nodului, îl tragem deasupra și îl împingem prin gaura din mijloc. Partea cealaltă o tragem pe dedesubt și lipim capetele, ca să nu se desfacă la copt. Și așa arată chifla noastră împletită, ca o floricică. Deci după ce am întins coarda la 30-35 de centimetri lungime, facem un nod la mijlocul aluatului, nu foarte strâns, partea liberă de jos o împingem peste nod în gaura din mijloc. Partea liberă de deasupra o băgăm de desubt și o lipim de cealaltă. Pe măsură ce modelăm toate chiflele, le așezăm într-o tavă cu hârtie de copt. Și lăsăm chiflele să mai dospească încă 30 de minute la temperatura camerei. Apoi batem un ou și cu o pensulă ungem foarte bine fiecare chiflă pe toate părțile și le presărăm cu semințe de susan sau de mac. Și în sfârșit, chiflele sunt gata să plece la cuptor, le coacem la 180 de grade pentru 25-30 de minute. Când sunt gata, trebuie să fie frumos rumenite, aurii, nu le coaceți prea mult, pentru că nu vor mai fi la fel de pufoase. Scoatem tava din cuptor și încercăm din răsputeri să le lăsăm să se răcească și să nu furăm niciuna cât e caldă. Și când în sfârșit avem voie să le mâncăm, cam așa arată o chiflă la interior. Sunt foarte moi, foarte pufoase, se păstrează bine 2-3 zile, iar miezul se desface în fâșii ca la cozonac. Dragii mei, sper să încercați rețeta asta de chifle. Sunt convinsă că o să vă placă foarte mult. Vă aștept cu impresii sau cu întrebări în comentarii. Până data viitoare, numai bine!